sportivele din Spania: Noelia Hiem, Silvia Adrian, Iria Camino, Aroa Ibanez, Laura Jimena, Martina Navarro, Jade Ruiz și Hula Sanchez. The person who believes in the social, political, and economic equality of the sexes. You can have ambition. You can aim to be successful, but not too successful. Trebuie să aibă un minim de 3 colaborări în timpul exercițiului. În proba de aerobic dance se pot folosi diferite costume, chiar și cu fustiță, pantaloni lungi. Este ca un show. Se o probă foarte plăcută. Are we smart? Are we strong? Unde contează foarte mult artisticul, coreografia, dar și execuția, felul în care se execută pașii, sincronizarea gimnastelor din Spania este o sincronizare foarte bună. Fiecare accent este pus în valoare. Schimbare de stil. Da, frumoasă această colaborare și schimbarea de stil. Schimbarea de formație. Da. Grupul, da. Aerobic dance. Aerobic dance, da. Chiar așa, cum ar trebui spus? Pentru că nu este niciun grup, pentru că există proba de grup, nu este nici echipă, da, nici ansamblu. Trupa de aerobic dance. Grupa de... Da, nu m-am gândit la asta, de fapt. Aerobic dance al Spaniei. A fost un exercițiu frumos. Pretendente la medalii sportivele din Spania. Iar dacă nu știam cumva cine urmează, galeria din spatele nostru. Steagurile României peste tot în sală. E o bucurie să vedem așa galerie. 17 punctajul Spaniei, mai bine decât ieri în calificări. Da?